Deasupra este femela, de desubt este masculul. Masculul recunoaștem că e ceacâr, femela, adică are anizocromie, are ochii de culori diferite, unul albastru și unul brun. Femela are amândoi ochii bruni. Am încercat să-i separ, fiindcă o bătea. Ne gândeam că trebuie să fete și să nu-i deranjeze masculul, cuibul. Și biata de ea, disperată, după ce mânca bătaie de la mascul, disperată, a săpat sub gard și a ajuns la el înapoi. Și acum e tare bucuroasă. Tare bucuroasă. Blana albă o să o aibă pe zăpadă. Vai, ce drăguțe sunt. Se simt bine, dar împreună. Vulpul are botul puțin mai lunguieț. Ea e mai drăguță. Ne-am separat cu gard. Am zis să le punem un gard. Și a săpat sub gard de aici pe dincolo. Incredibil. Tunel a făcut. Tunel a făcut sub gard. Se iasă pe partea cealaltă. I-am lăsat ei locul ăsta mai mare, mai frumos. Să-și vadă de pui. Și ea? Cum îmi luați bărbatul? A, uite. S-a dus la el și nu mai contenește cu pupăciurile. Brav. Acum o vedea ce-o fi și cu puii aia. Mâncărică aveți. Dragoste este, iarna vine.